dar vreau să vă anunț ceva foarte important. Eu voi face un videoclip cu Amnam, dar vreau ca la acest videoclip să scrieți în comentarii Amnam, pentru că vreau neapărat să fac acel videoclip chiar astăzi, dacă se poate, să-mi scrieți foarte repede. Fiecare persoană trebuie să-mi scrie 5 comentarii cu Amnam, poate să strâng mai mult de 10 comentarii în total, pentru că vreau neapărat să fac acest videoclip. Deci, imediat când vedeți acest videoclip, vă rog frumos să-mi scrieți comentarii, pentru că vreau foarte tare să fac acel videoclip cu Amnam. De-abia aștept. Până îmi veți scrie voi comentarii, eu voi lucra la cartonașe pentru Amnam. Adică la cartonaș, pentru că voi folosi doar un singur cartonaș. Acest videoclip îl voi face singură. Nu îl voi face cu altcineva, îl voi face singură. Nu a mai venit nimeni la mine și... În momentul ăsta nu e nimeni cu mine care să mă ajute la videoclip. Nu e Cristian, nu e Mădălina, nu e Lavinia, nu e nimeni, deci nu am cum să fac cu cineva, voi face singură. Și da, de-abia aștept. Vă pup, vă îmbrățișez cu drag și vă rog din tot sufletul să-mi scrieți urgent comentarii cu Amnam. Mua!